franțuze. Încearcă profiterol sau crem caramel Duc du Coeur 450 de grame la 13,99 lei și salam cu nuci French Style 250 de grame la 13,99 lei. Cumpără produse din săptămâna franceză de minimum 20 de lei, scanează cardul Lidl Plus, confirmă în aplicație înscrierea în concurs și poți câștiga premii surprinzătoare. Răsfoiește revista online și află ofertele săptămânale în aplicația Lidl Plus. Lidl. Merit să fii surprins. Să mă bucur de răcoarea și de culorile frunzelor de toamnă. Să aud râsete în grădină, să știu că am lăsat ceva după mine. Unele lucruri nu se schimbă niciodată. De peste 300 de ani, Husqvarna aduce prin tehnologie entuziasmul unui nou început, puterea de a schimba lucrurile în bine, bucuria de a fi acasă împreună. Husqvarna, soluții noi pentru valori ce rezistă timpului. Detalii despre campania de toamnă la distribuitorii Husqvarna. Of, iar am exagerat. Vai de ficatul meu. Mă istic de greutate. E timpul să ai grijă